Fraților, bine v-am găsit la un nou tutorial. Am vrut să facem niște drifturi împreună cu un BMW. Să-mi spuneți dacă mă pricep bine la drifturi. Haideți să vedem ce BMW avem. L-avem pe ăsta. Ăsta e destul de scump. Da. Ăsta e urât. Ăsta e șmecher. Dar bine, ăștia două nu prea îmi plac. Sunt mai șmecheri ăștia. Parcă e mai șmechera mea. Așa, haideți să vedem. Geantele nu sunt așa scumpe. Ăștia sunt să le vopsim. Stați un pic. Să vedem cum face mașina. Ia, haideți să o facem, nu știu, o culoare. Dar nu că o las cum e ea. Geantele le vopsesc negre. Le-am făcut negre pentru că așa îmi place mie. Stați un pic că n-am bani. De aici, mamă, de ce scumpe sunt jantele astea. Scumpe rău. Haideți să vedem o bară tot scumpă, e fix cât am eu. Mai bine o punem pe față, dacă ar fi tot atât, e super. Stai să mai mă uit pe aici. Poate lasă că îi punem o bară pe față până își mai face rost de bani. Gata, fraților. Așa arată bolidul nostru. Haideți pe aici. Haideți pe aici. Să vedeți. Nu uitați să apăsați butonul de like, să dați subscribe. Să-mi spuneți dacă mă pricep bine la drifturi și v-am pupat. Haideți să vedem.
Acum este o reclamă. O să începem din nou cursa. Sper că v-a plăcut. Am mai dat și în stâlp. Dacă am cum... Stați un pic că